26 decembrie. Prăznuirea soborului Preasfintei Stăpânei noastre de Dumnezeu Născătoare și Pururea Fecioară Maria. În a doua zi după nașterea Domnului, Biserica Ortodoxă o preamărește și îi mulțumește Preasfintei Născătoare de Dumnezeu, cea care l-a născut cu trup pe Domnul Dumnezeul și Mântuitorul nostru Iisus Hristos. Praznicul acesta se numește Sobor sau Sinaxă, deoarece în această zi toți credincioșii se strâng să o preamărească pe aceea care este Preasfânta Născătoare de Dumnezeu și să prăznească cu evlavie și de obște această sfântă sărbătoare în cinstirea ei. La Ohrida, tradiția acestei sărbători este străveche. Aici, a doua zi după nașterea Domnului, nu se slujea vecernia decât în Biserica Născătoare, numită Celnița, de căpetenie. Toți preoții din cetate și tot poporul se strângea în această biserică spre a o preamări pe Preasfânta Născătoare de Dumnezeu și Pururea Fecioară Maria. Pomenirea fugii în Egipt. După ce craii de la răsărit i-au adus darul Domnului Hristos și i s-au închinat lui la Betleem, au primit porunca de la un înger al Domnului să se întoarcă la casele lor pe o altă cale. Ticălosul rege Irod plănuia să ucidă pruncii din Betleem. Domnul a văzut intenția lui Irod și de aceea i-a poruncit lui Iosif prin înger să ia pruncul și pe mama lui și să fugă cu ei în Egipt. Iosif a făcut întocmai. Luând pruncul și pe preacurata lui maică, el a călătorit mai întâi la Nazaret, Luca 2:39, unde și-a pus în rânduială casa, iar apoi, luându-l cu ei pe fiul lui Iacob, au plecat în Egipt, Matei 2:14. Astfel s-au împlinit cuvintele prorocului. Iată, Domnul vine pe norușor și ajunge în Egipt, Isaia 19:1. Și astăzi se poate vedea în partea veche a orașului Cairo peștera în care au rămas membrii Sfintei Familii. De asemenea, în satul Matarea, de lângă Cairo, copacul sub care s-a odihnit Maica lui Dumnezeu cu dumnezeiescul prunc în brațe, precum și izvorul de apă care prin minune a izbucnit sub umbra lui, se pot vedea și astăzi. După ce a locuit mai mulți ani în Egipt, Sfânta Familie s-a reîntors în Palestina, iarăși la porunca unui înger al Domnului. Astfel s-a împlinit prorocia. Din Egipt am chemat pe fiul meu, Osia 11:1. Irod murise, iar pe tronul lui mânjit de sânge urcase Arhelaus, fiul lui Irod, asemenea tatălui lui în răutate. Auzind că Arhelaus este pe scaunul regesc al Ierusalimului, dreptul Iosif s-a întors în Galileea și s-a sălășluit la Nazaret, la moștenirea lui părintească, căci în Galileea domnea un alt fiu al lui Irod, Irod cel tânăr, care era oarecum mai blând decât fratele lui mai vârstii. Pomenirea Sfântului Preacuvios Evarest. Citind cărțile Sfântului Efrem Sirul, Evarest a părăsit serviciul diplomatic și s-a făcut monah. Ca monah, el s-a nevoit foarte aspru. El a purtat pe trupul lui lanțuri și mânca doar pâine, doar o dată pe săptămână. Sfântul Evarest a trăit 75 de ani pe pământ și s-a strămutat la locașurile cele cerești ale lui Hristos, cam pe la anul 825. Pomenirea Sfântului Eftimie Mărturisitorul, episcopul Sardelor. El a fost unul dintre Sfinții Părinți de la Sinodul al VII-lea Ecumenic de la Nicea, din anul 783. El a avut de suferit 30 de ani de surghiuni pentru cinstirea Sfintelor Icoane în timpul domniei împăratului Teofil Iconoclastul. El a fost biciuit cu vine de bou și în acea tortură bestială a și murit de mucenicească moarte, încununându-se de cununa nemuririi la anul 840. Pomenirea Sfântului Cuvios Constantin din Sinada, cel dintre iudei. El a fost de neam iudeu, convertit la ortodoxie. La Sfântului Botez, atingându-se capul lui de Sfânta Cruce, semnul ei s-a întipărit pe cinstitul lui cap și a rămas așa până la moarte. El a murit la Constantinopol în veacul al VII-lea. Vestit pentru marile lui nevoințe și pentru multele faceri de minuni, el și-a văzut și vremea morții lui mai înainte cu 7 ani ca să se întâmple. Pe când Constantin era copil mic și mergea cu mama lui, a văzut pe un creștin că și-a făcut semnul Sfintei Cruci pe gură când a căscat. De atunci o făcea și el așa cum l-a văzut pe acela. A îndrăcit și celelalte fapte creștine și le făcea cu credință fierbinte.
Din pricina aceasta îi strălucea fața. A fost învățat de sus de la Dumnezeu tainele creștine și a stat nemâncat câteva zile. Odată o evreică tânără a tăbărât asupra lui cu gând de desfrânare, iar el, vând să cunoască din nou prin faptă puterea Sfintei Cruci, a făcut deasupra fetei semnul Sfintei Cruci și deodată a văzut că fata se prăbușește la pământ mută și moartă. Și s-a minunat. A făcut apoi deasupra celei moarte iarăși semnul Sfintei Cruci și a înviat-o. Povățuind de un nor dumnezeiesc, s-a dus la o mănăstire numită Fuvution, în care străluceau în virtute niște bărbați vestiți ce duceau viață schimnicească. A povestit starețului cele petrecute cu el. Starețul a poruncit să-i se aducă o cruce și i-a spus să o sărute. Și pe când săruta fericitul cu evlavie partea de jos a Sfintei Cruci, atunci crucea, arma aceea cinstită, în întregime cu brațele ei s-a rezemat pe cuviosul lui cap și a întipărit pe el chipul crucii, care a rămas neșters până la moartea lui. Apoi a fost învrednicit de Sfântul Botez și a primit numele de Constantin. După botez, pe piatra pe care au stat picioarele sale după ce a ieșit din colivitră, au rămas urmele picioarelor lui. Lucra și el corturi ca Sfântul Apostol Pavel. Când își făcea rugăciunile către Dumnezeu, locul se umplea de bună mireasmă. Când mergea la biserică, ușile bisericii se deschideau de la sine înaintea lui. Pentru curăția inimii lui cunoștea gândurile fraților din mănăstire. Apoi a ieșit din mănăstirea Fovution și s-a dus la muntele Olimpului și de acolo în Mira și pe urmă în Cipru și de la Cipru în Atalia și acolo a trecut cu picioarele un râu care nu se putea trece decât cu barca. Și după ce a umblat și prin multe alte locuri s-a întors iarăși în Olimp și acolo a stat 40 de zile nu numai flămând, ci și îngropat până la mijloc într-o groapă. După acestea, fără voia lui, a fost sirotonit preot, dar n-a părăsit o clipă luptele cele pusnicești. Mai înainte de mutarea lui, a spus celor din jurul lui cu deamănuntul toată viața și faptele lui. Din Sinaxarul Sfântului din Minei. Cugetare. Iată un fapt din istoria vieții dumnezeescului prunc. Fugind Sfânta Familie în Egipt din pricina sabiei criminale a lui Irod, ei au fost atacați pe cale de tâlhari, care au apucat de căpăstru măgărușul pe care se afla preacurata maică cu pruncul la sân. Unul dintre tâlhari s-a apropiat să vadă ce strânge la piept preacurata maică. Văzând tâlharul fața pruncului Hristos, a rămas în uimire de frumusețea chipului lui și a strigat: „Însuși Dumnezeu, de-ar lua asupra lui chip de om, el nu ar putea fi mai minunat decât pruncul acesta.” Atunci tâlharul acesta i-a oprit pe ceilalți de la a face vreun rău Sfintei Familii. Maica Domnului, privind la el, i-a zis: „Cunoaște că pruncul acesta s-a răsplăti binele acesta într-o zi.” 33 de ani mai târziu, același tâlhar stătea răstignit pentru crimele lui pe cruce, de-a dreapta Domnului Hristos. Numele lui era Dismas, iar al tâlharului de-a stânga Gestas. Privind la Hristos Domnul, cel care era răstignit fără să aibă nicio vină, Dismas și-a plâns cu amar toată viața lui păcătoasă. Ulindu-l Gestas pe Domnul, Dimas l-a certat pe răul tâlhar și i-a zis: „Nu te temi tu de Dumnezeu că ești în aceeași osândă și noi pe drept, acesta însă n-a făcut niciun rău.” Luca 23:41. Dismas este tâlharul care a auzit de la Domnul cuvintele: „Astăzi vei fi cu mine în rai.” Luca 23:24. Astfel a dăruit Domnul raiul celui ce i-a curățat viața când a fost prunc. Luare aminte. Să luăm aminte la curăția preasfintei născătoare de Dumnezeu, la curăția desăvârșită a trupului ei, cel despătimit și disciplinat de postirile aspre, la curăția desăvârșită a inimii ei, în care nu s-a sălășluit niciodată pofta păcătoasă, la curăția desăvârșită a minții ei, în care nu s-a sălășluit niciodată gândul cel păcătos. Predică despre preasfânta Fecioară Maria de Dumnezeu născătoare. Și a zis Maria: „Iată roaba Domnului.” Luca 1:38. Cu adevărat, fraților, roaba Domnului este aceasta. Dacă roaba este aceea care înlocuiește cu totul voia ei cu voia Domnului, atunci Preasfânta Fecioară este întâia dintre toate roabele lui Dumnezeu de pe pământ. Dacă roaba este aceea care, cu încordarea voinței și cu atenție desăvârșită, privește la Domnul ei, atunci iarăși Preasfânta Fecioară Maria este întâia dintre toate roabele Domnului.
Dacă roabă este aceea care îndură cu liniște, răbdare și blândețe toate insultele și încercările, așteptând răsplata numai de la Domnul ei, atunci iară și iară Preasfânta Fecioară Maria este prima și cea mai desăvârșită dintre toate roabele Domnului. Ei nu i-a păsat de lume, ci i-a păsat numai de Dumnezeu. Nici i-a păsat să se justifice înaintea lumii, ci doar să se afle dreaptă înaintea lui Dumnezeu. Maica Domnului este însăși ascultare, ea este însăși slujirea, ea este însăși blândețea. Preasfânta Fecioară a putut cu adevărat rosti adevărate cuvinte către Îngerul Domnului când a zis: Iată roaba Domnului. Cea mai mare desăvârșire și cea mai mare onoare pe care o poate atinge o femeie pe pământ este aceea de a se putea numi roaba Domnului. Eva a pierdut această onoare și această desăvârșire pe care le-a deținut în paradis fără să se fi jertfit pentru ele, pe când Fecioara Maria a dobândit această desăvârșire și această onoare pe căzutul pământ, făcându-și viața jertfă pentru ele. Pentru rugăciunile Preasfintei Fecioare de Dumnezeu Născătoare, o Doamne Iisuse Hristoase, miluiește-ne pe noi, căci a Ta este slava și mulțumita în veci. Amin.